Salut, în clipul de astăzi fac un unboxing la un invertor de sudură tip MMA. Să zicem că e unboxing, deoarece l-am luat de pe raft, era ultimul model și bineînțeles mi l-au pus în cutie, dar acum îți vă prezint și vouă ce are în el. Are un picuț de praf pe dânsul, dar asta nu e o problemă. Era în această punguță. Aici avem cleștele port electrod. Da? Aici vine electrodul, sistemul de prindere. Aici avem cleștele pentru masă. Un clește care ar trebui să țină 200 de amperi. 200 de amperi, nu știu dacă ține asta. Avem aici 1x16 mm pătrați. Cred că ăsta e din alumină, ia să vedem aici. Nu, că e de copru. Ia. Focalizează, așa. O să le testez eu în viitor și o să văd sigur dacă e de cupru sau nu. Aici mi-am luat o legătură de asta de electroji, să văd care sudează mai bine și să fac comparație și am să-mi iau o cutie întreagă. Aici avem ciocănelul pentru îndepărtarea zgurii de pe sudură. Sper să fie bun. Mâner pentru mască. O să-mi iau o mască de aia cu cristale lichide. Aici avem masca. Nu o să ele foarte bune, dar pentru început, ca să pot suda ceva, este ok. După cum spuneam, praful. Da? Cum a stat pe raft. S-a pus praful pe el destul de bine. Haideți să-l scoatem și de aici. Cam asta este. Da, prețul este acesta. Ok. Inverter, welder. Aici avem în față un afișaj digital, sistemul de prindere pentru clești. După cum scrie și aici, MMA 250, nu are 250 de amperi, are undeva la 120, maxim 140 de amperi. Am să fac un test cu el. Aici este afișajul digital cu amperi, care, în ghilimele, nu vă luați după amperajul ăsta, că nu este chiar real. Aici avem un potențiometru cu reglaj de la 20 de amperi, în ghilimele, până la 250 de amperi. Da? Să vă aici. Până la 250. Așa, aici ne arată că aparatul funcționează, iar aici ne arată că aparatul a intrat în protecție, adică dacă îl utilizăm prea mult, va intra în protecție și aparatul în felul ăsta nu se va arde dacă va fi supra-solicitat. Da, să-l pun un picuț și în priză. Să-i facem și alimentarea la rețea. Aici în spate un butonel pornit-oprit. Cam predomină praful pe el. Hai mă focalizează. Așa, 220-230 de volți. Apăsăm acest butonel. Și după cum vedem, a pornit. Nu o sudez cu el în casă, sub nicio formă. Mamă, scoate aerul foarte, foarte, foarte bine, pot să zic. Pentru că sunt la o distanță cam de jumătate de metru și mă bate vântul în față.
mă bate vântul în față. Am voce. Așa. Reglaj. Să se vadă. De la 19. Până la 250. Da? Cam acesta a fost review-ul. O să fac și o sudură cu el. Eu v-am salutat. Toate cele bune. La revedere!